Suntem în Buila Vânturarița, urcăm de la schitul Pahomie spre Ștevioara, parcă se numește, și apoi spre vârful să vedem de acolo din șa. Drumul până la Pahomie a fost cam rău, dar se poate face cu mașina. Vremea e în repriză. Ba iese soarele mai ca 3 stropi, iese iar soarele se schimbă în continuu. Vedem cum o fi când ajungem sus aici în pădure, e ok. Este wow în Buila. Este foarte sălbatic. Mai devreme am văzut și o urmă de urs, foarte proaspătă, dar nu am filmat-o. O avem în poză. O putem atașa aici la filmare. Nu este absolut nimeni pe traseu, suntem doar noi doi și vremea este deocamdată foarte bună. Ce-ai găsit acolo? O piatră însă? Ajungem la o fostă stână, cred că a fost asta aici. Dar pare părăsită. Nu știu dacă mai e funcțională pe timpul verii. Dacă mai uite cineva aici cu oile în valea asta. Pare destul de mică valea. Să încerc să filmez un pic înăuntru, dacă se vedea ceva. Ia să vedem dacă e cineva acasă. Să nu fie ursul acasă. Uite, un tricou aici. Niște blană de oaie, ce-o fi asta? Da. Interesant. Un refugiu. În caz de ceva, încă te poți băga aici să dormi un pic. Rămânem aici peste noapte? Ia uite o blană. Super.
ieșit un gol. Am avut o porțiune mai dificilă un pic, că e pe potecă este gheață și noroi și se cam alunecă pe ea. La urcare nu avem probleme așa mari, dar ne gândim la coborât că va fi un pic mai dificil. Sper să ne ajungem în Nomolițe acasă. Da, și Iulie o ținem în brăduț în brăduț. Da, am ieșit. Am ieșit în gol. Ia uitați de unde am venit. Da, și acolo trebuie să fie Cozia, unde a fost ieri. Wow. Ne-am oprit aici la un mega sandwich într-un peisaj de vis. Poftă bună! Avem și pingvinul aici. Ține frig! Pingvinul înghețat. Și ca o aștevioară. Naturalița 30-40 de minute. Schitul Pahomie, 3 ore jumate, 4. Începe să vadă vârful. Cred că doar noi și niște ciori suntem pe aici.
cam asta a fost. Ajungem la drumul de mașină. Gata și traseul pe ziua de azi. Avem un pic până la mașină. Am fost până pe Vânturarița Mare. Și înapoi de aici, același traseu dus întors. Fix 6 ori.